Întoarce-te în sat, din când în când. Nimic nu-i mai frumos decât să fie acasă, În casa ta, cu de veche, joasă, La sfinte sărbători, la vreo pomeană, La sfânta slujbă, când să stai în strană, Să auzi o liturghie, o la nuntă neam botez, la îngropăciune să spui și tu în gând o rugăciune și în față, la altarul îmbătrânit, amirosind a, a smiernă scorojit, iertări să-ți ceri din inimă pornite, că în vremile acestea rătăcite, aici, în cuibul ăst de veșnicie, lăsatu o ți-ai de acum sfântați pruncie și tot ce satul tău mi te-a învățat să viețuiești ca om în preacurat. Tu mi te-ai dus în lumea spăcătoasă să scapi de sapă și de greau acoasă, să te domnești pe acolo, la școli înalte, să te adăpi cu vise mari, deșarte, să minți, să păcălești, să faci avere, să ajungi în fală și să ai putere, să fii în turma cea amăgită, ce merge pe cărarea rătăcită, ce ai câștigat plecând atunci de acasă, în lumea aceea hâdă mincinoasă un pic de bunăstare și avere? De fală poate și ceva putere? De iude ce te sapă pe la spate? De nărăvit în relele păcate? De îndepărtat de cerurile sfinte? De nu mai ești ce ai fost? Smerit cu minte? de vrei iertare, liniște și pace în lumea ce ai uitat-o. Mi te întoarce, măcar să fii cu ai tăi odată în an, cu câți ți-au rămas din lungul neam te închine dar lasat la drumul țării, la țintirim cu cei ce dați uitării, la casa părintească gârbovită de sufletele dragi cei părăsită și în ruga cea din suflet la altare aprinde dar un fir de lumânare și cere de la ceruri cea iertare în boaba unei lacrime amare. Vei fi iertat că cerule milos Cu cei ce pentru o clipă S-au întors la cuibul lor Cel nins cu veșnicie izvortor de lungă vretnicie Când pleci înapoi Adânc mi te închină La ce ai lăsat acolo sfânta tină Tu ia din brazda lui În a ta mână, un bruș să ai din sfânta lui țărână, că în el vor sta acolo împreunați tot neamu-ți adunat din moși la Ți-l du acasă, pune-l într-o glastră și seamănă în el o floare albastră. Speranță să-mi ai, cu fi mai bine, în vremea ce de acum încet îmi vine să îngroape în ea trecutele-ți trăiri, ce-or fi încet, uitate amintiri. Îmi ține satul tău mereu în gând și în el te întoarce așa, din când în când, să-ți renoiești străvecheați, rădăcină cu cea rămasă în frământata tină. Mircea Dorinistrate